Salut toată lumea, bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi ne jucăm din nou Stamala, guys. Hai că punem ăsta aici. Așa, Moon Mobile să numim ăsta. Așa. Bun, party. Vreau să începem foarte forță. Ignorați codul, vă rog, sincer. Sincer vă zic să ignorați codul. 3, 2, 1. Wow. Vreau să mă joc Stumble, guys. Bă, stai, am fly activul. Fosteps, da. Am fly. Nimazin. Bă, am picat. Na, asta e. Pe harta asta e alunecos. Asta e bine. Wow! Tu. 3, 2, 1, win! Am 16 win-uri. Hai să-mi schimbăm mapa. O să pun tura asta. Ce să punem? Super Slid. Că asta e mapă ca lumea. De ce ați înțeles să ignorați asta? Bă, mergi cu încărcătorul ăsta. Bă, nu mai se șoc. Bă, dacă nu fac eu tactica. Vezi că pot sări cât de tare vreau eu? Și pot sări chiar și cât de mult vreau eu. Că aici se observă că sar de mai multe ori deodată. E super clar observația mea. Dă-mă că eu nu mai știu să joc Super Slide sau ce, Doamne, că nu mai fac bine. LOL. Super. Abadan stai, biba, fugi de aici, că îmi place. Abadan stai, biba, fugi de aici. Ce vorbești, mă, că ăsta-i da atâta de viteză, încă treci și de finish la ce viteză prinde. Abadan stai, biba. Ce să mai zic din mapa asta? Dacă ai chipa-ți, guys, e prea șmecheră mapa asta. Wow. Vene, hai. Wow! Super, mă duc! Stai o leacă. Dă la maxim. Cred că o să evit astea. Bă, da, cred că trebuie să sar acolo. Ca să nu se mai întâmple asta. Să mă calific direct. Bă, da, de ce nu merge încărcătorul ăsta? Sau poate nu merge, că n-am pus cablul ăsta, bun. Sau poate nu merge, din cauza că
înțeleg de ce nu merge încărcătorul băgat într-un cablu. Bă, ce are mă ăsta? I have 5-star Weldeck. I have a max level Waldeck. Fine, I have 5-star Rogan. I have a max level Rogan. I have the newest hero, 5-star Azrael. Sorry, a max level Azrael too. What? Boss used the gift code IH777 and got 40 draws. Why are your heroes more powerful than mine? That's because there's IH999, which gives you an extra 60 draws. So in total, that's 100 draws. Oh, $41 million to draws. Merge! Tată! Tată! Merge odată! Merge odată la priza mărâtă! Da! Bă, de ce nu merge? 1% are. Nu pot să cred. Deci, efectiv, am dat ultima putere în aia, dar am rupt-o. Vezi ce ușor e. La început, 3, 2, 1, îi dau, vin. Aici. Bă, am o idee. Știi ce? Chemara din timp. Să aibă 2. But don't waste this show. If you my tiny. Our first stuff in of reality. My dining coat, would you land in busting window? My dining shoe, because it's stable, but it burnt its bodies, something legacy. My dining room, and finding file room, on a line of fucking ce-l-am păsit. My dining room, high dining room, put you learning and domestic, what they brace the feel. High dining you, pull off a fantasy. Wow. What? Am 18 lane-uri. What?
Câte minori? 19. Nu știu, băgăm și un bloc, deci habar n-am. Nu știu. Super sladic. Super bombing. 3, 2, 1. Pu, pu, pu. LOL, cum s-a dus? Pe. Dai prietenul că se duce cu ultima viteză de copii. Uite și tu, mă. Cum să nu te crezi așa șmecher? Când faci copilul ăsta. Uite o leacă cum mă duc. Că mă zici că mă îns rachetă. Uiau! Mergi! Că mă nerviezi! Uiu! Eu cred că am dat peste aia, n-am dat în aia. Titie, ne. Cred că farmăm până la 100 de unde în seara asta, nu știu. Cine vrea să fie în comentarii la video? Vreau eu să lucruri jocurile astea în 3 arena. Așteaptă T3 arena. T3 arena. Să scrie în comentarii cine vrea să jucăm ăsta, că e prea șmecher. Wow, time este estimat să 15 secunde. Am 21 de coroane și 630 de trofei. Și filmam. Pentru că postez pe YouTube. Că nu înțeleg ce vrea când postez eu. Bă, cât e ora? E ora 7? Credeam că eu nu. Mama! Vezi că mâine trebuie să fiu la 7:45 la școală, că o zis doamna
Deci, practic, la cât mă trezești? La 6:30? Apoi, Giugiuc. Eu cred că mă îmbrac mai repede. Mama, tu-ți dai seama că alți copii nu încep deloc la 6:30 și noi care în clasa noastră începem ore de la 6:30? Da. Douăzeci și două de coroane. E șmecher numele ăsta care l-am. Alex.ro.tt. Nu o iau pe acolo niciodată, că e problema aia. De acolo intră greșit cu tot. Wow! Am intrat aici. Efectiv am trecut prin aia. LOL? Nia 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 nia. Mamă, dar e faină seara asta. Rachetă! Alergi și faci bani. Mai bine te făcea YouTuber viața mea decât să alergi. Mi-am dat în loc la ăsta. Bă, da, de când la Stumble pe site ăsta? Și în primul rând întrebarea mea este de când s-a lăsat ăsta oare? Legendary. Cu ce legendară jucăm seara asta? Că vreau să le schimb. Hai să jucăm cu asta. Sau nu cu asta, cu asta. Sau cu asta, nu știu mă ce să joc. Footsteps-uri. Să mai potrivești, alea, că da? Asta nu. Asta da. Și ăsta merge. Ăsta cu bani, ăsta cu tulpuri. 5 variante. Am stat până m-am gândit și m-am gândit la ăsta să-l pun. Nu știu dacă se potrivește sau nu, dar hai. Na.
Păi, eu n-am văzut câte win-uri am. Hai că văd după meciul ăsta. Oh, Elie Mădălin, hai acum pe like, hai acum rapid, stai. Nu uita de like, e numărul 1, deci pe subscribe. Wow! Pe subscribe. Wow, el e Mădălin. Hai acum like, rapid. Stai, nu uita de like. E numărul 1, deci pe subscribe. Wow, el e Mădălin. Hai acum pe like, hai acum rapid. Stai, nu uita de like. E numărul 1, deci pe subscribe. Deci cred că mai am ultimele 5 minute. Vreau să schimbăm mapa asta. Nu știu ce să aleg. Hai Block Dash să jucăm infinit. E super șmecher. Jucăm Block Dash. Hai că jucăm Block Dash infinit. Block Dash, race to finish. Și acum asta e Block Dash infinit, se spune. Pune-mă în bumbu. Mamă, dar e prea șmecher dacă am asta așa. Că văd că mi-e ușor, rău. Nu tare ușor, așa. Oh, e. Apără. Dar stai mă că vreau să-i dau la pune. Vreau să-i dau ăsta pe să fie ușor. Să fie mai fain. Am răstit. Tactică legendară. Interesante essa biblioteca. Não vou poder aprender, né? Opa, no momento tá
apa mea viață. Asta e super simplu. Să fac lucrurile astea. Bă. Mamă, dar pe toate. S-a cam terminat timpul pentru noi. Nu știu. Îi dăm un... Nu știu ce să dăm. Hai să jucăm un Space Race. Nu știu ce să facem. Wow, Madalina! O, Madalina, că cred că Space Race s-a stricat cu totul. Oh, e Madalina! Oh, Madalina! Că văd că e nebunit cu totul. Wow! S-a stricat jocul ăsta cu totul. Mă dă ghiozdanul cu a! Dă încoace. Sebi, vină încoace la mine și fii cu minte. Cu ei. Na, ce picioare îți de la mine. Sebi! Sebi, dacă îți dau una... Dacă nu te liniștești, punem la Lani. Hai! Nu vreau. Cum nu vrei? Ba, nu vreau. Gata! Taci din gură. Bă, dacă m-au scos de pe ăsta, mă luai eu... E mică problemă dacă m-au scos. Deci dacă mă dispare Keep Us Guys-ul, înseamnă că pot să joc cu ce vreau. Pot să fac ce vreau. Fără să fac nimica. Nu mi-am instalat. Wow. Sebinațu. Bă, cred că ăsta e mai ușor ca Super Slide-ul. Tu. 28. Bă, eu chiar am multe win-uri. Chiar, pe bune. Vă zic sincer, hai să facem o fotografie. Gata.
Hai să băgăm tura asta. Nu Space Race. Rocket. Stai că trebuie să ieși, să reintru pe stamă, guys. S-a întâmplat o prostie mică. Rockets. Bă, s-o stricat jocul. Firar! Nu cred că mi-a scos win-urile. Nu, win-urile nu ți le scoate. Bă, ce-a pățit telefonul ăsta? Chiar. Bă, ce-a pățit ăsta jocul? Ăsta. Nu. Bă, dar nu înțeleg că s-a stricat cu măpile. Lasă-mă în pace! Bă, deci cred că îmi dezinstalez jocul. Îmi dezinstalez jocul ăsta. Bă, ce-ai pățit, mă? Stai. E ciudat codul care l-am pus, dar în fine. Create to party. Cinci playeri. Ce-a pățit, mă, cu unul din mână, dar scrie așa. Bă, stai, mă. Mai dă eu, tata. Dă-i live, fă iarăși party. Ce-a pățit, mă, jocul ăsta, oare? Gata, mă, 5.
Qualif. 5 oameni ai voi numai. Hai mă, încarcă. În sfârșit! Ce mă ne dă oare? Spin go round. Să califică numai 16 avem voie. Uite-l pe ăla cât dă în față, ui! Dacă eu îl cam ajung, hai că-l mai ajung dacă e. Adică omul deja a ajuns la final. Bă, eram pe jos și am reușit să fac. Wow! Ia nu ajung cât fac eu schema asta. Viața mea. Cred că din toți ăștia rămânem unul. Prostule, sari! Prost, rău. Copilul cred că face cele că n-ai voie să sari. Nu! Man, cred că îi scoate pe toți. Chiar 2 au mai rămas. O să rămână apoi. Ce ne dă? Spin gura. Stai, e mapa Titanfall. Haha, fraiere. Haha, fraiere. Disamiano, disami. Eu cred că mor odată cu o spune. Viața mea. Stai mă, viața mea. Îi dau 2 jump. 4, 2, 3. Bă, ce n-aș fac, n-are cum. Efectiv nu merge. Nu merge dacă sar nici pe colț. Eu încerc acum să sar pe colț. Nu pățit mă ăla. Oare mi-am papuci ca mine că e. Bă, eu cred că trebuia să schimb măpile. Trebuia să schimb. Ce să fac, mă? Că văd că nu avem cum să trecem. Eliminated. Păi și ce ne elimine pe ea? Bro, what? Am încredere că le ofer copiilor mei cea mai bună îngrijire. Bepanthen unguent. Îngrijire și protecție împotriva cauzelor iritației de scutec. Feliz Navidad, feliz Navidad. Nu merge. Eu cred că trebuie să schimb măpile. Prima rundă. Hai să iet. A doua rundă. Hai să pun laser trigger
Și finalul să fie bloc dash sau... Hai bloc dash, bloc dash, bloc dash, bloc dash. Rocket. Bloc dash, bloc dash, bloc dash. Bă, dar am codul. Bă, cred că trebuie să bag iarăși un cod. Bă, stai. Custom map. Da, am pus. De ce nu mă las? Lasă. Stai, mă, un pic așa. Păi, de ce nu merge, mă? 0. Păi, ce-a pățit, mă, jocul ăsta? Jocul de ăștia playeri. Ce am băgat pe unul singur să fie... What? Stai, trebuie să fac o chestie care o știu eu. Oh! Trebuie să sar, să mă duc. Bă, stai ca să sar mai mult. Zero 8. Bro, what? What the fuck, bro? Cum te califici, bro? Bro, what the fuck? Cum te califici? Că n-ai cum. Bro, n-ai cum. N-ai cum, bro, să te califici. Bro, n-ai cum. Plec. Bă, tu unde te califici, viața mea? Na, și cum e qualify-ul, că nu ne putem. Ne-a dat ice. Dar ne dă să mapă. Bă, cred că mapa asta e terminată cu totul. Nu știu, tăpită la cap. O descoperit o cale care să califice copilul. O găsit cale care să califice. Care să dea qualify. Bă, dar cum? Nu pot chiar, e imposibil. Jur. White. Aici poți, n-ai cum. N-ai cum să te califici. De ce nu merge? Eu nu înțeleg cum făceau ăla să califici singur. LOL? Știi ăsta cum?
Gata, mă calific. Deci nu înțeleg nimic cum e jocul ăsta. Bă, dar eu am pus Ice Hate la toate sau de ce faci așa ciudat? Eu n-am pus așa, copile, what? Apoi de ce faci așa? Nu mai înțeleg nimic cu jocul ăsta, acum vine. Bă, tu trebuie să te duci la început. Vin, Doamne, că ăsta trebuie. Să te califici așa. Hai că ești deștept, bă. Că nu poți. Mă deconectez. Deci efectiv m-am deconectat. Exact. Eu nu înțeleg ce avea joc în momentul ăla. Mergi! Bravo, mă! S-a făcut o problemă la conexiune. De-au făcut ca ultimul joc de pe planeta asta. Am înțeles. O băgat unul Ice Hate, Ice Hate, Ice Hate. De fapt, cred că o băgat mai mulți, că n-avea cum să bage numai unul atâta. Că nu cred că copilul o băgat așa. Deci unii sunt proști rău, știi asta? Și bagă infinit. Doamne, că acum merge, e bine. Mai perfect mapa asta. Mă duc ca în rai. Mă duc ca în rai, m-am calificat. Ce să fac? Mă uit pe oameni de ăștia proști. Pe ăștia nu știu să se califice. Mă plictisesc că ăștia joacă prost și nu știu să joace și nu se mai califică ăștia, rămân doar eu în rundă. Da, efectiv am câștigat eu din cauza că ei stăteau pe loc și nu făceau nimica. Știu. Bă, de ce mi-a scos numele? Bă, lol? Cum? Bă, de ce mi-arată așa? Bro, cred că mi-am dezactivat ceva. Uite-mă, gata.
O să ne oprim aici cu episodul pentru data viitoare. Pa!